Dragi prieteni, bine ați venit la un nou video. Astăzi voi face rutina mea de dimineață. După cum vedeți, nu de mult m-am trezit, am mâncat, iar acum trebuie să fac un fel sau altul rutina mea de dimineață. După cum vedeți, deja sunt la baie. Și hai să începem. Prima oară mă spăl pe dinți. După ce mă spăl pe dinți, mă spăl pe față cu un sapun de față, care, după cum vedeți, o să se termine. Iar după ce îmi fac spumă cu acest spum și o las pe față câteva minute, o să mă spăl pe față și o să-mi șterg fața cu acest ștergăre, spun așa, de față.
Iar după ce mă spăl pe față și mă șterg, mă dau cu o cremă de tot corpul, și de față și de corp, dar eu cu mama o folosim doar de față. Iar acum o să ne dăm. Iar după ce îmi dau fața cu cremă, apoi, după ce îmi dau fața cu cremă, mă dau cu un balsam de buze. Iar ultimul pas care îl fac este să mă dau cu cremă de mâini, care mi se termină, din păcate, pe mâini. Și doream să vă spun că o să fac săptămâna vlogurilor și o să vă anunț pe Instagram la ce oră o să încep. O să postez videoclipurile sau când o să-l postez pe acesta, hai ca astăzi, o să scriu, cred că și în descriere. Și cam aceasta este rutina mea de dimineață. Această rutină mi-am făcut-o, să spun așa, nu de mult, deoarece am început să o fac, deoarece am început să am coșul și așa mai departe. Și trebuie să am grijă de fața mea. Și cam acesta a fost video de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Iar noi ne vedem data viitoare. Pa!